Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună, de data aceasta la o nouă lectură generală pentru luna iunie. Prima lună de vară, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici lângă mine în permanență și care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gândurile voastre bune și prin fiecare gest de apreciere. Așa că mulțumesc din suflet tuturor. Trebuie să le mulțumesc de asemenea și celor care îmi dau dislike. Avem 1-2. Le mulțumesc pentru că ei nu-și dau seama, dând dislike la toate lecturile mele, nu fac altceva decât au același rezultat ca și cum ar da like. Eu nu cer lumii să facă acest lucru dacă nu-l simt să-l facă, dar e prea mare coincidența ca din atâtea sute mii de persoane care mi urmăresc lecturile, decât două în permanență sunt nemulțumite. Trebuie să le spun că chiar dacă eu le mulțumesc și pentru acele dislike-uri, îmi sunt de folos. Algoritmul YouTube-ului nu merge pe răutate, nu merge pe invidie, el merge decât pe rezultate concrete. Așa că, dragilor, cei care sunteți, poate, încheiând paranteza, cei care sunteți, poate, pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, dragilor. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Este gratuit și, desigur, atât like-ul, comentariile, super like-ul, hype-ul sunt instrumente puse la dispoziție de YouTube, tocmai pentru ca voi să puteți să vă exprimați sprijinul, aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici, pe canalul meu de YouTube, Tarot Flor de Loto. Și acum, dragilor, suntem la începutul unei luni de vară, prima lună de vară, în care va avea loc și solstițiul de vară pe 21 iunie, când schimbăm energia, intrăm în energia Zodiei Rac. Pe scurt, fără detalii tehnice, luna iunie, dragilor, nu va fi o lună foarte liniștită. Se va mișca foarte mult, energiile se vor mișca foarte mult și posibil în mai multe direcții. Cert este că, mai ales în prima parte a lunii, pot să apară tot felul de informații, pot să apară tot felul de discuții, pot să apară tot felul de schimbări de direcție. Întreaga lume, la nivel global, va încerca oarecum să înțeleagă de fapt încotro se îndreaptă. În mijlocul lunii lucrurile devin, cum să zic, un pic mai personale pentru fiecare zodie în parte, apar emoții, apare nevoia de siguranță, apar situații care să ne facă să ne întrebăm cu toții, de fapt, ce avem nevoie cu adevărat, ca să ne simțim împliniți. Finalul lunii lucrurile încep să se mai adune și să devină mai serioase, așa că pot apărea decizii, concluzii și momente în care nu prea mai putem să amânăm nimic, indiferent de ce este vorba. Așa că, per total, iunie este o lună în care oamenii trec de la confuzie la claritate și de la a gândi și a răzgândi prea mult la a lua în sfârșit niște decizii reale, autentice. Da? Este o lună care ne împinge la modul general să ne reașezăm viața puțin câte puțin. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor din Fecioară, este o lună în care voi începe să simțiți nevoia de ordine, de claritate după o perioadă un pic mai agitată sau în care lucrurile au venit foarte imprevizibil. Căutați să vă reașezați lucrurile, să înțelegeți mai bine încotro mergeți. Este o lună de analiză, de ajustare. Dacă vorbim de muncă, aici o să aveți multe de gestionat, dar și șansa ca voi să vă puneți lucrurile în ordine. Pot apărea tot felul de sarcini noi sau schimbări de direcție, însă voi aveți capacitatea să le organizați într-un mod cât mai eficient, o perioadă destul de bună ca să faceți anumite corectări, îmbunătățiri sau să vă formați noi strategii. În ce privește bănuții, este o lună în care
trebuie să fiți, să deveniți poate un pic mai atenți la anumite detalii și la modul în care voi vă gestionați resursele. Nu este neapărat o lună de mari câștiguri sau pierderi, ci mai mult despre echilibru și planificare. Este important să evitați cheltuielile impulsive. Dacă vorbim de relația de cuplu, mă refer sentimental, pot apărea discuții importante despre ce responsabilități are fiecare. Dar, pe de altă parte, iunie este o perioadă în care voi vreți cât mai multă seriozitate, cât mai multă claritate, iar dacă ceva nu funcționează, va deveni mai evident și nu mai poate fi ignorat. Va trebui să fie lămurit, discutat. Cei singurei, să știți că la voi lucrurile se mișcă un pic mai lent, dar mai realist. Așa că poți cunoaște persoane prin tot felul de contexte practice sau prin nu știu, domeniul ăsta profesional. Nu este o lună foarte romantică la suprafață, dar poate aduce începuturi stabile în timp. Și acum haideți să trecem și la cărțile noastre și să vedem prima săptămână. Prima săptămână din iunie avem furnica, muncă, succes și îndeplinire. Veți avea parte de, probabil de un rezultat pozitiv, un succes în urma propriei voastre munci, a propriei voastre perseverențe. Ei, și avem aici cu bănuții, a doua săptămână, trebuie să fii atent la finanțele voastre, să nu se scurgă niște bănuți într-o direcție pe care voi nu cunoașteți. Cea de-a treia săptămână avem urechea, vești bune. Urechile voastre vor avea parte de niște vești bune. Mare atenție, tot ce spun aici pe săptămâni, voi puteți adapta la orice domeniu al vieții, că e el profesional, financiar, sentimental, le puteți adapta. Este așa ca cum să spun eu, să vedem în mare, per total, ce este important pentru fiecare săptămână. Cea de-a patra săptămână al lunii iunie și ultima, se pare că trebuie să învățați o anumită lecție. E o perioadă de frustrare. O perioadă în care îți dai seama de anumite lucruri și apare sentimentul ăsta că a fost în fața ochilor mei, dar cum de nu mi-am dat seama, dar cum de nu am realizat. E o frustrare care vine tocmai pentru că sunt anumite lecții pe care voi trebuie să le învățați, să vi le însușiți și de unde voi să deprindeți și mai multă înțelepciune. Mergem mai departe și haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor, din Fecioară în luna iunie, care este energia voastră generală. Miracole. Energia voastră chiar așa se numește, miracole. Dragilor, voi sunteți într-o perioadă în care influența trecutului încet începe să scadă. E posibil ca viitorul să vă aducă oportunități favorabile, rezultate pozitive în viața voastră. Intrați așa într-o etapă de ușoară expansiune în care apar tot felul de sincronizări, de situații benefice pe mai multe domenii. Este un moment potrivit pentru a începe ceva nou. Că e pe carieră, că e pe relații, că e chiar și pe sănătate. Există sprijin, există șanse, iar șansele astea pot apărea în direcții total neașteptate. Am văzut și din punct de vedere astrologic există această energie. Tocmai de aceea iunie pentru nicio zodie nu este o lună foarte liniștită, ca să spunem așa, este într-o permanență mișcare. Este foarte important pentru voi, dragilor, cu această energie a miracolului, să aveți încredere în procesul vieții, să recunoașteți că meritați și lucruri bune și astfel lucrurile încep să se alinieze favorabil în viața voastră. Și zic eu că este un lucru important. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental.
Să vedem. Pe plan profesional, un cavaler de bâte, 2 de cupe. Dragilor, ce pot eu să vă spun? Avem aici zodii de foc, berbec, leu, săgetător sau zodia scorpion. Există aici o situație care se pare că va duce inevitabil la încheierea unui capitol profesional. Avem acest cavaler. Voi puteți gândi, nu știu, la locul, ce ține de locul de muncă, ce ține de viața voastră profesională. Mergeți, poate mulți dintre voi, pe ideea că aveți o conexiune cu șeful, cu partenerii, cu colaboratorii, că există lucruri care, cum să spun eu, că mergeți cumva în aceeași direcție cu acest 2 de cupe. Asta îmi spune că unii dintre voi puteți încerca să evitați anumite conflicte la locul de muncă pe ideea, știi, lasă-mă că dacă nu mă bag, nu se întâmplă nimic. Adică să evitați anumite confruntări sau probleme pentru a menține oarecum armonia. Și uneori e posibil ca voi să depindeți prea mult de opinia celorlalți, mai ales atunci când trebuie să luați niște decizii. Iar acest lucru se va încheia, dragilor, în iunie. Aveți o energie, mai ales cei care aveți poate și un ascendent în zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Aveți o energie care efectiv arde mocnit în voi. Tocmai pentru că evitați aceste confruntări în ideea, știi, trebuie să-mi cunosc interesul. Nu poți să mă cernești cu colegul că poate are relații cu șeful, nu poți să mă cernești cu colaboratorul că nu se știe, uite ce vremuri trăim. Deci, îndemnat, ca să spunem așa, de anumiți factori sau poate factori care vin din exterior, vine cu tărică și spune, nu te apuca să te ceri, că ce vrei, rămâi fără job sau rămâi fără afacere sau chestiuni de genul ăsta, influențe din exterior care pe voi vă fac să acceptați multe lucruri și să întoarceți spatele, să spunem așa, la a vă arăta fățiși nemulțumirile voastre, a scoate în evidență, uite ce mă deranjează pe mine. Da? Tocmai pentru că poate ascultați prea mult de opinia celorlalți, mai ales atunci când luați decizii, și evitați tot felul de confruntări sau tot felul de probleme care pot apărea la locul de muncă. Dar acest lucru se va încheia, dragilor, cu arcanul major moarte aici. Din păcate sau din fericire, nu avem noi de unde să știm, indiferent cât de mult ați încercat voi să vă opuneți la această schimbare, chiar dacă ea poate este necesară, e posibil ca voi să rămâneți prea mult timp într-o situație care deja, cum să spun, e ca și cum nu vrei să accepti un lucru, conștientizezi că lucrul ăsta e aproape ca și terminat, dar nu vrei să-l accepti. Moartea ne vorbește foarte mult de rezistență la schimbare, dat fiind situația asta. Ce pot să mai vă spun pe plan profesional, că se poate încheia un capitol profesional plin, într-un sfârșit, voi plecați dintr-un loc de muncă sau se închide un proiect sau se închide o firmă, poate apărea o schimbare majoră de direcție prin schimbarea domeniului de lucru sau pur și simplu prin începerea unui proiect complet diferit. Unde voi veți fi nevoiți să renunțați la acest mod de a vedea lucrurile, de a acționa, pentru că trebuie să evoluați,
dar nu oricum, nu folosind aceleași metode, folosind metode noi. Da? Moartea are zodia Scorpion și pe Pluton. Pluton nu vine să ne întrebe, știi, vreți să vă schimbați? Hai că uite, vă transform eu. Nu, el vine și schimbă, transformă, fără să ne mai întrebe, ca și cum să zice, știi, ți l-am lăsat pe Saturn, ți l-am lăsat pe Uranus, care a încercat să, așa mai cu lugu, la Pluton nu există această variantă. El vine și rupe, face schimbarea, vrea să te transforme. Așa că, dragilor, într-adevăr se pot produce lucruri importante pe plan profesional. Asta, desigur, o să vedem și pe parcursul lui iunie, la lecturile mele săptămânale. Pe partea bănuților, încă un arcan major foarte interesant. Voi să știți că lucrurile se pot clarifica foarte bine, atât pe plan profesional cât și pe plan financiar. Avem moderația, o 9 de cupe și 3 de monede. Nu știu dacă voi sunteți implicați într-o conjunctură cu alte persoane unde aveți banii poate la comun, sau depindeți de anumite sume de bani care vin poate de la alte persoane. Din câte văd eu aici, cu acest 3 de monede de la început, pot apărea posibile câștiguri dintr-o muncă susținută, planificată, alături de alte energii, că sunt niște mici bonusuri sau proiecte în colaborare cu ceilalți. Totuși, voi veți încerca să vă organizați banii. De ce? Pentru că vreți ceva pe termen lung. Nu știu, să obțineți un anumit obiect, ceva pe termen lung. Lucru care, îmi cer scuze, este aerul foarte uscat la mine aici, au dat temperaturi brusc de 35-36 de grade și se resimte gâtul în cermii de scuze. Bun. 9 de cupe, despre ce îmi vorbește? Îmi vorbește despre posibile câștiguri care să-ți aducă acel confort, acea siguranță. E vorba de un bonus, nu știu, de ceva în plus față de ce câștigi tu în mod normal într-o lună. E vorba de un venit care să-ți permită anumite satisfacții personale. Da? Asta nu înseamnă că nu trebuie să le gestionați cu înțelepciune, mai ales că avem și moderație aici, zodia Săgetător, cu atât mai mult dacă aveți poate și vreun ascendent în această zodie. Moderația pe partea banilor spune, gestionează banii cu echilibru, împarte veniturile între cheltuieli, fă economii. Asta nu înseamnă că nu trebuie să-ți faci anumite mici plăceri, dar per general așa evitați riscurile mari și ar fi bine să preferați acele soluții cât mai stabile, investiții cât mai moderate, da? Și economisiți. Dacă se poate economisiți constant, nu contează cât. Ajustați-vă cheltuielile în funcție de situația fiecăruia, reducând poate anumite costuri atunci când simțiți că veniturile scad. În general este o zonă echilibrată pe partea bănuților. Acum, pe partea relației, cei care vă aflați într-un cuplu, dragilor, apar nostalgii ale trecutului. Trecutul apare în viața voastră, în zona de cuplu, dar nu cum. Poate cu, cum să spun eu, cu... Începeți să aveți așa momente nostalgice în care vă aduceți aminte de cum ne-am cunoscut, cum ne-am conectat. Încep să revină un soi de recreare a unor momente speciale pe care voi, dacă veți ști cum să-l folosiți, chiar puteți întări relația și mai mult, desigur, dacă asta se dorește. Acest 2 de monede pe partea asta relației îmi spune că e nevoie totuși de un anumit echilibru între nevoile voastre și nevoile partenerilor voștri. Cum? Începeți poate să negociați
uite, chiar și pe plan financiar, ce facem cu bănuții, sau decizii privind o locuință sau un proiect în comun. E un moment, e o lună tare bună pentru ca voi să colaborați, să comunicați mult mai clar. Știți cum e că e o mare diferență între a comunica cu cineva și a te certa cu cineva pe temirce detalii mărunte. Pentru că atunci se pierde, de fapt, toată această armonie. Avem un 4 de cupe la sfârșit, un 4 de cupe care mie îmi spune că pentru voi va exista posibil un sentiment de nemulțumire sau de lipsă de entuziasm. E posibil ca toată această dorință a voastră de a retrăi ce a fost frumos în trecut, această nostalgie cu care voi începeți această primă lună de vară, să nu aibă, pentru că contează foarte mult și cum o exprimați, cum o cereți. Așa cum am mai spus, este o diferență să te ceri, să-i spui cumva, știi, uite că n-ai mai fost atent ziua în care ne-am cunoscut și nu mi-ai mai dat niciun cadou sau nu mi-ai... chestiuni de genul acesta, și alta e să comunici și să spui, ți-aduce aminte cum ne-am cunoscut? Este o mare diferență. Iar aici depinde foarte mult până la urmă de voi. Acum e posibil ca această energie, nostalgia trecutului să nu fie la voi, să fie la partenerul vostru, partenera voastră, pentru că vorbim de două energii. Cert este că aici cineva este nemulțumit. Deci maniera în care se vor cere aceste lucruri nu este tocmai cea mai inspirată, pentru că avem un 4 de cupe, lucru pe care voi puteți să-l schimbați, dragilor. Tarotul nu obligă, tarotul arată energiile pe care voi prin propriul liber arbitru puteți să le schimbați. Nu o luați că dacă mie cărțile mi arată așa, îi musai să se întâmple așa. Nu, puterea stă la noi. Este, uite, dacă faci așa, poți ajunge aici. Așa trebuie văzut tarotul. Acest 4 de cupe, așa cum vă spuneam, este cartea care ne vorbește de un sentiment de nemulțumire, de o lipsă de entuziasm în relație, tocmai pentru simplu fapt că apare rutina, apare lipsa noutății, apare o comunicare foarte slabă. Da? Și atunci, involuntar apare distanțarea, neimplicarea emoțională și ignorarea unor gesturi importante, aș zice eu. Dar, cum am mai spus, depinde foarte mult de voi, de fiecare în parte. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, la voi trecutul se pare că își cere drepturile, ceva din trecut se întoarce. Am aici energii de aer, Gemeni, Balanța sau Vărsător. Dacă acest trecut sentimental are legătură cu aceste, cu o energie de aer, cum am mai spus, Gemeni, Balanță sau Vărsător, pentru voi va fi o clarificare mai limpede, de atâta nici că se va mai putea. De ce? Judecata, de asemenea, îl avem pe Pluton și zodia Scorpion. Asta îmi spune că este un moment în care voi veți evalua o relație din trecut, în care voi aveți șansa să învățați o lecție importantă, să vedeți ce a mers și ce nu, să luați o decizie mult mai conștientă privind viitoarele voastre relații, pe ce trebuie să fie ele bazate. Cert este că va fi o experiență acumulată de către voi, poate aveți chiar și lună Venus sau poate ascendentul într-o zodie de aer, cu atât mai mult veți fi mult mai, cum să spun eu, cu mai mult discernământ atunci când o să vă alegeți un anumit partener, veți analiza cu foarte mare atenție ceea ce s-a întâmplat în trecut, pe cine alegi, nu te vei grăbi să intri într-o relație și îți vei folosi experiența pentru a evita să mai faci greșeli. E ca și o însușire a unei lecții de viață, iar asul de că am avut impresia că e as de spade, este un as de bâte. Indiferent cum, și acest as de bâte pe partea asta
a iubirii, a sentimentelor pentru cei singuri, este un moment potrivit în care voi să începeți o relație nouă sau să ieșiți mai mult în lume, să fiți mult mai entuziaști și mult mai deschiși către nou, pentru că veți înțelege de fapt unde a fost problema în urma lecției pe care voi o veți învăța. Haideți să vedem acum și care este mesajul spiritual pentru voi, dragilor din Fecioară, în luna iunie. Mesajul pentru dragii mei din Fecioară în luna iunie. Ia să vedem. Și spune așa: spune în felul următor: privește dincolo de ceea ce simți că sunt, cum să spun eu, ca să fie o traducere cât mai colocvială, cât mai pe înțelesul tuturor. Deci trebuie să priviți dincolo de ceea ce voi simțiți că nu sunteți capabili, să spunem așa. Trebuie să vă concentrați, în schimb, pe tot ceea ce ai realizat până acum. Este în regulă să-ți recunoști atât slăbiciunile cât și abilitățile, dar trebuie să țineți minte că aceste slăbiciuni nu te definesc și nu vă definesc ca oameni. Puterea voastră, sufletul vostru frumos sunt clare pentru toată lumea. De fapt, asta ne definește până la urmă, ceea ce facem bun, situațiile peste care reușim să rămânem drepți și să ne ridicăm de jos. Asta ne face puternici. Până la urmă, orice ființă umană este sortită greșelii, din asta învățăm, din asta căpătăm înțelepciune. Înțelepciunea, așa cum am mai spus-o și cu alte ocazii, nu se obține doar prin carte, prin inteligență, Nu, înțelepciunea vine și în urma greșelilor noastre, experiențelor noastre de viață. De fapt, cred că cea mai dură înțelepciune vine de acolo. Este un cumul de factori între partea asta mentală, în care vrem să știm cât mai multe și citim poate și căutăm informații și de aici putem obține înțelepciune. Dar este această înțelepciune practică care vine din propriile noastre greșeli. Deci ceea ce vă definește pe voi, dragilor, și de asta trebuie să țineți cont de-a lungul lunii iunie, este că nu greșelile și incapabilitățile voastre vă definesc, ci ceea ce faceți voi bun, forța voastră pe care o folosiți atunci când treceți peste orice obstacol sau orice perioadă complicată. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna iunie. Cu siguranță o să ne revedem la lecturile săptămânale, dar până atunci eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră și, desigur, nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, așa că gândiți înalt, zburați înalt și lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.